pocăință? Asta nu-i pocăință. Un copil al lui Dumnezeu trebuie să fie credincios în toate lucrurile. Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Că pomul nu se cunoaște după predicare. Pomul nu se cunoaște după cântare. Pomul nu se cunoaște după prorocie, ci pomul se cunoaște după roade. Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Că știți cum etichetăm noi oamenii? Dacă vine cineva la noi în biserică și predică bine, și predică așa pe punct, și are nu știu ce doctorat, nu știu ce teolog, știi ce spunem noi? Îi dăm cu parafa, om al lui Dumnezeu. Dacă vedem un frate care are nu știu ce voce și cântă frumos, așa ca Celine Dion, poco ai mecioră. Și când te uiți la viața lui, când te uiți la umblarea lui, n-are ascultare la bază. Că dragostea stă în ascultare. Dacă nu asculți, nu iubești. Cine iubește, ascultă. Cine nu iubește, nu ascultă. Că vezi astăzi mari predicatori, îi avem în top. Și când iese afară cu femeile lor, sunt îmbrăcate în pantaloni, în blugi. Și Biblia spune că o femeie îmbrăcată în haine bărbătești este o urăciune înaintea lui Dumnezeu. Pantalonii sunt pentru bărbați, rochiile sunt pentru femei. Dumnezeu să ne ajute, să ne dea putere și biruință în privința aceasta. Atâția credincioși, atâția slujitori, atâția mari predicatori care nu mai ascultă de Evanghelie. Femeia să aibă capul acoperit, nu din cauza predicatorului, nu din cauza păstorului, ci din cauza îngerilor. Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Glorificat să fie Dumnezeu! Înălțat să fie Dumnezeu! Am ajuns să facem ce vrem noi cu Biblia. Le sucim, le învârtim versetele, numai adevăr să nu iasă. Numai adevăr să nu iasă. Spune Biblia să nu purtăm scule de aur sau de argint. Și astăzi pocăiții îți plinde de aur, de inele, de cercei și așa mai departe. Și Biblia nu-ți dă voie. Nu mai e. Le luăm, le sucim, le învârtim, nu mai e. Păi sunt frate că-s căsătorit. Unde-i scrie asta? Că verigheta ne păzește de curvie. Unde scrie lucrul ăsta? Le sucim, le învârtim, numai adevăr să nu iasă. În Biblie totul e scris negru pe alb și ușor de înțeles pentru fiecare om în parte. Nu trebuie să ai mare teologie să înțelegi cuvântul Domnului. Trebuie să ai dragoste pentru Hristos. Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Glorificat să fie Dumnezeu! Înălțat să fie Dumnezeu! Preamărit să fie Domnul! Dumnezeu să ne ajute, Dumnezeu să ne dea putere, să ne dea biruință în privința asta, că e dureros, nu știu de ce Duhul Sfânt îmi dă să vorbesc lucrul ăsta. Că vezi atâția femei care opresc nașterile de copii astăzi și totuși strigăm în gura mare că-L iubim pe Iisus. Și știi ce spune Biblia? Zice, eu, zice Dumnezeu, eu care fac să nască, aș putea să împiedic nașterea.